Pentru noi ce problemă. Mai sunt propunea egalitatea bărbaților cu femei. Asta la început, ce aveam un număr fix de cupoane, tovarăși. Acum aveam în toate forurile un număr de termeni. Este curios că încet, încet, inițial a fost absolut informat. Încet, încet, totuși această ecuație s-a umplut de conținut. E foarte paradoxal acest fapt. Că în comunist, deci în situația în care eu se văd deținut postic și persecutată și astăzi nu mă puteți suspecta că aș avea simpatii marxiste sau comuniste. Dar sunt adevărul obiectiv. În comuniste mea, teoretic eu am multe drepturi. Indiferent de programul de planificare familiară care a fost o chestie, nu ai putea să mergeți în ucigașe, erau puțin niște factori demografici. Sigur că în momentul când terorismul de stat este arma cu care operează regimul, asta se aplică peste tot. Interesant este că după 89, mai toate studiile care dezbat problemele, cum să vă spun, democratice, nu iau în considerare faptul că împotriva democrației s-au dus niște lupte cumplite. Deci s-a mers la până la data noastră, vă izbiți acum de faptul că nimeni nu poate să discute pe probleme teoretice politice. Pentru că această dimensiune politică a fost rasă din conștiința și din subconștient colectiv. În momentul când nu se ia, am încercat să mai punem în discuție această problemă, fără ce este evident, în momentul când dumneavoastră nu luați, dumneavoastră personală și dumneavoastră ar trebui să vă ocupați cu această problemă, să vedeți represiunea pe sisteme de gândire coroborată cu practici îngrozitoare care au dus la anihilarea dorinței omului cu a participa politic. Iar cine o face, o face populistul. Și astăzi, presa e plină de tot felul de articole, în sensul, dacă nu ești rudă, tunașul, așa nu ai ce să cauți nici în politică, nici în economie. Astea sunt rezultatele faptului că după 89, această disidență a foștilor deținuți politici nu a fost luată în considerare. Am protestat și la Memorialul Durerii care punea baza numai pe suferința fizică. Dar această suferință fizică era rezultatul unor opțiuni politice, unor opțiuni ideologice. Nu apar nicăieri. Poate după 20 de ani ar trebui să le reactivăm. Și acum, doamna că este de la Academie, vreau să vă spun un lucru absolut paradoxal. Tot pe această ecuație, deci în comunism aveam doar de femei, care acum suntem la mântă liber. Bun. Soțul meu a fost organizatorul unui grup care foarte important, apare în istoria sincer a poporului român, al Florin Constantin, este prima grea de sânge. Din acest grea de sânge se făcea pace și Constantin Rădulescu un nostru. Academia Română a instituit un premiu cu Constantin Rădulescu un nostru. Acest premiu a fost acordat acum 2 ani sau un an unei super cunoscute distinse și colace, Podrevicinina Alice. Podrevicinina Alice, din dosarele de la CNSTAT, se este informatoare, sunt numele Horia, care a dat cele mai abominabile note din psihologă, privind sănătatea mentală, atât a sunt femeia a cărei elevă fusese de altfel, cât și a mea. Și această doamnă a primit de la Academia Română, primul rătulesc un notru, care rătulesc un notru făcea parte din gruparea cu disidența soțului meu, eu îmi întâlnesc cu creu sânge. Deci mie mi se pare această demonstrație, această demonstrație mai mult reprezentativă. Da, nu, dar cum îi premiază pe ce au făcut victimele, pe gloria victimelor? Deci, păi, era... Premiază deci, urmă o dată pe fericit și e minunat că a început acest demers. Și m-aș ruga totuși ca această categorie a femeilor absolut defavorizate și înainte și după, din această categorie de dizidenți, dacă veți da legătura cu ele, s-ar putea să aveți răspunsuri interesante. Eu sper că singura persoană din această sală și, în general, din șleaga de istorici antropologi,
care se interesează de această problematică. Deci, este o idee extraordinar de bună și atât de importantă de a înțelege și contextul disidenței în sensul său mai larg, nu a unor idei care există sau în momente de maximă intensitate politică, ci a unui continuum în care oamenii erau o viață și erau foarte bune legații, indiferent de un sistem de suport și care el a fost absolut influențat de același politici după aceea. Deci, ăsta poate să fie un proiect de, să vă spun, de teste de doctorat, de mai multe teste de doctorat, de fapt. Deci, chiar vă invit pe cei care sunteți aici în sală să vă gândiți la aceasta. Este, sunt de acord cu dumneavoastră. Nu am nimic adăugat decât vă mulțumesc și o să păstrăm contactul ca să putem să comunicăm. Da, da, da. Așa. Mai era în spate. Cineva a ridicat semnul acum. Undeva. Da, da, acolo. Bună ziua, Irina Marin, fără bine. Spuneți-mi, Irina Marin? Da. Am o întrebare metodologică, oarecum, legată de ceea ce am comentat domnul Stanon. Așa, da. Vorbeați de acele comunități informale, subcomunism, și apoi ați comparat comunitățile respective sau distrugerea acelor comunități cu realitatea de azi. Da. V-ați gândit să comparați și perioada interbelică, să vedeți în ce măsură acele moduri de existență colectivă sunt transmise, se perpetuează din perioada interbelică. Ce anume este specific comunist în felul ăsta de existență comunală, de bloc? Și ce anume se transmite ca modus vivendi, să zic așa, din perioada interbelică și vă dat de coping with. Da, da. Problematică foarte interesantă. Cum să vă spun, nu le pot face chiar pe toate într-un studiu. Și pe mine mă interesa punctual cum plecăm autopercepția trecutului sub comunism cu perioada pe care au trecut femeile acestea acum. Din păcate, femeile din perioada fetelor nu prea mai stă în viață. Deci e foarte greu să găsești, apropo de metodologie, același tip de cercetare ca să poți să faci o comparație full. Pe de altă parte, sunt, într-adevăr, cercetări făcute de grupul lui Gusti și de alte instituții, cum ar fi Școala de Asistență Socială a Veturii Manilă, spre exemplu, care chiar aveau destul de multe cercetări și cantitative și calitative pe chestiuni de genul cum se descurcă o femeie muncitoare la oraș cu nu știu ce sumă de bani pe care o are și în condițiile în care trăiește. Deci, există anumite modalități de a aborda și treaba asta și o idee chiar foarte bună, care o recomand să o luați ține. Eu, ca și Mihaela, nu mai am angajamentul să fiu Jane of All Trades. Lucrez și pe un proiect așa și invit și pe alții să participă la munca aceasta de cercetare. Dar este foarte bună idee. Alice, în țara nimănui. Bună ziua, Alice, cum mă numesc? Alicia, cum mă numesc, sunt doctorand în științe politice la Transnaționale de Studii Politice Administrative. Am un comentariu sec și criticos și o întrebare. Comentariul sec și criticos ar fi că, deși, din punct de vedere, deși îmi place să credem că anumite evenimente schimbă radical cotidianul cetățenilor din anumite societăți, că schimbările de regim cumva ajung așa până în ultimul sat și în ultima fundătură, cred că în cazul femeilor este o realitate care indiscutabil s-a perpetuat și aceea este dubla zi de muncă. Munceau mai mult atunci pentru că nu au gaze, muncesc acum mai mult pentru că nu au grădinițe.